Salut, sunt Ștefan și îți vorbesc despre momentul în care este ok să fii încăpățânat în interacțiune cu o femeie. În general, încăpățânarea are o faimă proastă, adică este văzută de cele mai multe ori ca o caracteristic mai degrabă specific masculină, care îi face pe bărbați să se poarte ca niște idioți. De foarte puține ori, încăpățânarea este văzută ca o trăsătură pozitivă, care duce la obținerea unor lucruri favorabile relației sau bărbatului. Și deși mai puține ori, este văzută ca o dovadă a faptului că bărbatul respectiv are niște principii la care ține și pentru că ține la ele și pentru, mai ales pentru că le are, le pune în practică și se încăpățânează să le respecte. Bun. Când vine vorba de principii, acestea pot să arate în fel și chip. Nu voi sta eu aici să-ți spun cam ce principii ar trebui să aibă un bărbat. Ți le definești singur și sub influența cunoașterii pe care o obții din diverse surse, poate inclusiv această sursă, și după ce ți le definești, le aplici. Și când începi să le aplici, poți să descoperi, mai ales în interacțiune cu o femeie, că întâmpini un soi de rezistență apropo de aplicarea acestor principii. De exemplu, poți să ai ca principiu să nu accepti să fii mințit. E un principiu cât se poate de sănătos, pe care un bărbat ar trebui să-l aibă în relație cu toți ceilalți oameni, nu numai în relație cu femeile, și pe care, dacă îl aplici, e posibil să te afli la un moment dat în situația de a reproșa până la nivel de despărțire faptul că ai fost mințit. Sau de a reproșa până la nivel de nedespărțire, adică arăți clar că te-a deranjat că ai fost mințit și aștepți din partea ei să rezolve cumva situația respectivă, adică să-și ceară scuze, să arate prin fapte că regretă ceea ce a făcut, lucruri de genul acesta. Nu știu. E alegerea ta dacă te desparți sau nu te desparți de o femeie atunci când te minte. Lucrurile se bazează pe ceea ce îți definești tu ca principiu. Dacă principiul tău spune, voi, în cazul în care mă minte, am pretenția să-și ceară scuze și atât, e alegerea ta. Dacă spui, în cazul în care mă minte, am pretenția de la mine să mă despart de ea, iarăși principiul tău. Important este să existe acel principiu la care tu să te raportezi în momentul în care apar situații pe care trebuie să le hotărăști lucid, adică bazându-te pe ceva ce ai hotărât în momentul în care erai liniștit, nu bazându-te pe ceva ce urmează să hotărăști într-un moment în care, din cauza trăirilor de tot felul, e posibil să faci erori. Bun. Tu ai principiul acesta, ea vede că ai principiul acesta și poate fi tentată să te facă să-ți schimbi părerea apropo de propriul tău principiu. Cum faci aceasta? Prin tot felul de metode. Unii le-ar putea numi metode femeiești. Sunt, de fapt, metode omenești pe care le aplică și bărbații și femeile, doar că există această stereotipie conform căreia femeile ar fi mai abile sau mai tentate să schimbe mintea celorlalți prin tot felul de tehnici de persuasiune. Bun. Deci te-am mințit, tu ai principiul care spune, să zicem, că vrei să vezi din partea ei o reacție sinceră de părere de rău și ea începe să spună că, bă, de fapt, nu e mare lucru. Chestiune care ar putea să te enerveze și să te gândești că principiul tău ar trebui să sune, păi, mă despart de o femeie care minte și care nu consideră că e mare lucru. Moment în care ea ar putea să fie tentată să te facă pe tine să ai impresia că principiul tău este unul primitiv, lipsit de sens, exagerat pentru vremurile pe care le trăi. Ei, acesta este un astfel de moment în care
e sănătos să fii încăpățânat. Adică să ai mai mult respect pentru ceea ce ai gândit tu într-un moment de luciditate decât respect pentru părerea ei despre felul în care ar trebui să-ți trăiești viața și ar trebui să-ți definești principiile. Unii bărbați cred că totuși, dacă ești încăpățânat, mai ales când vine vorba de principii, îți pierzi ceea ce unii ar numi drept flexibilitate. Și dacă nu mai ești flexibil, poți să pari încrâncenat. Și dacă pari încrâncenat, poți să fii neatractiv. E corect, dacă ești încrâncenat, poți să fii neatractiv. Doar că atunci când vine vorba de încăpățânare în ceea ce privește principiile, poți să manifesti această încăpățânare fără încrâncenare, adică cu zâmbetul pe buze. Cum ar fi o manifestare cu zâmbetul pe buze în ceea ce privește un astfel de principiu? Simplu. Cu zâmbetul pe buze poți spune că tu crezi în această chestiune și că nu vrei să te schimbi în această privință, că ți se pare o idee foarte bună. Fără să fii nervos, fără să faci reproșuri suplimentare, fără să aștepți să o vezi pe ea, cine știe în ce postură umilitoare pentru că a greșit față de tine, nu, poți să spui lucrurile respective și fără încrâncenare. De altfel, când e vorba de principii, lipsa de încrâncenare și serenitatea, să-i spun așa, în ceea ce privește apărarea principiului, sunt chestiuni absolut firești. Un alt moment în care principiile tale pot să fie provocate este acela când ea vrea să se lămurească dacă sunt niște principii pe care tu le îmbrățișezi pe bune sau doar faci caz de ele. De obicei, bărbații fac caz de principii atunci când le enunță. La un moment dat am avut experiența de a cunoaște un agent imobiliar care a vrut să mă convingă de onestitatea lui în ceea ce privește practicarea meseriei și a vrut să mă convingă despre faptul că el este foarte dedicat clienților săi, spunându-mi că se ghidează după un anume principiu. Și a încercat să-mi spună principiul respectiv și n-a reușit să-l articuleze. Pur și simplu a avut un lapsus. Ceea ce, normal, că a sunat destul de ciudat și a fost destul de neconvingător. În general, principiile se aplică și nu se enunță în mod repetat. Dacă este cazul să le enunți odată, poți să spui, băi, uite, eu nu vreau să am de-a face cu oameni care mă mint. L-ai spus odată, nu repezi de 8 ori, nu ți-l treci pe telefon, nu ți-l pui wallpaper, desktop, mai știu eu ce. Pur și simplu, este în mintea ta, dacă vrei tu ți-l scrii într-un caiet personal, e treaba ta, dar nu te-a pus să faci caz de el. Ei bine, în cazul în care faci caz de principii, femeile vor fi tentate cu atât mai mult să te testeze dacă ești pe bune sau ești pe fals. Și atunci, sub diverse pretexte, te vor pune în situația de a demonstra dacă ții sau nu ții la un principiu. De exemplu, tu poți să ai ca principiu, nu vorbesc acum de calitatea principiului, să nu inviți de două ori în oraș o femeie care te-a refuzat prima dată. Este principiul tău, e treaba ta. Și după ce ai invitat-o și ea te-a refuzat, tu poate îi spui, băi, a doua oară eu nu te mai invit. N-ai decât să mă inviți tu dacă vrei să ieși. Moment în care ea va spune, băi, după un timp, aș vrea să ies cu tine, dacă tu nu mă inviți, eu cum să ies? Și tu îi spui, păi da, dar te-am invitat și ai refuzat și ți-am explicat atunci. Da, da, eu nu pot să ies cu un bărbat care nu mă invită. Și te afli brusc în situația de a-ți respecta acest principiu pe care l-ai enunțat sau nu. Și ea va aștepta zâmbind să vadă dacă tu respecti ceea ce ai spus sau nu. Dacă principiul este unul real pe care tu ți l-ai asumat, normal că nu o vei invita a doua oară, îi vei crea toate condițiile ca ea să te invite. Dacă principiul în cauză este doar o chestiune de glorie verbală, adică doar ți-a plăcut să vorbești despre acel principiu, normal că vei fi tentat să treci peste ceea ce ți-ai propus și să o inviți încă o dată în oraș și ea să spună că nu poate, să zâmbească
și să fie bucuroasă că tocmai a întâlnit un flăcău care se încadrează în clasa flăcăilor pe care i-a mai întâlnit, acelor lipsiți de principii și lipsiți de tărie masculină. Vei fi tentat, de asemenea, când vine vorba de principii, să renunți la ceea ce îți propui cu gândul că făcându-i ei o favoare, îi arăți că o placi și dacă îi arăți că o placi, ea te va plăcea înapoi, cum s-ar spune. Ceea ce este fals va fi doar o dovadă a slăbiciunii tale masculine și nici un pic de atracție nu se va isca între voi. De altfel, cred că într-o filmare viitoare îți voi vorbi mai mult despre cum să-i arăți unei femei că o placi, fără să-i spui neapărat din vorbe că o placi sau fără să-i faci favoruri din care se rezultă că o placi sau fără să o îngropi în cadouri sau alte chestiuni care reprezintă de obicei idei proaste sau foarte proaste în încercarea de a stârni atracția unei femei. Dintre ghidurile noastre, îți pot recomanda pentru a-ți defini mai bine niște principii masculine favorabile ție, îți pot recomanda neapărat ghidul Stai Drept, ghidul de atitudine masculină, și de asemenea ghidul Strașnic, care este un ghid aparte, nu este un ghid de seducție, este un ghid care ajută pe bărbați să fie bărbați dincolo de interacțiunea cu femeile, dar de o manieră care le face pe femei să fie atrase de ei. Până data viitoare, baftă și stai drept!